Bună dimineața! O dimineață puțin mai geroasă, pot spune, dar acest lucru nu mă împiedică să-mi duc la bun sfârșit activitatea pe care am început-o. Ce am început să fac? Am început să cosesc. Da, undeva în luna decembrie. Mulți dintre dumneavoastră să spună, păi ești putoare, de ce n-ai făcut până acum acest lucru? Ei bine, fiecare om le știe pe ale lui și din cauza multor alte lucrări care au fost mai importante, pot spune, nu am avut timp să fac această lucrare, dar mai bine mai târziu decât niciodată, așa că astăzi cosim. Priviți, sunt zone cu niște bălării pe care nu le doresc aici în livadă și pentru a ajuta și solul și iarba care o să crească în primăvară, dar nu în ultimul rând, chiar și pomii, pentru că aici vreau să ajung, fac această lucrare și după ce cosim toate aceste bălării, împreună cu frunza care este undeva jos, nu se observă, dar o să mai filmez puțin mai târziu după ce se va duce această brumă, împreună cu frunza o să strâng absolut tot și o să o depozitez într-un anumit loc pentru a fi arsă, deoarece, din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai mari greșeli pe care mulți o fac involuntar. Acea frunză care a căzut din pomi împreună cu multă vegetație o transformă într-un compost, iar apoi o pune la baza tulpinii, mai bine spus. Da, se poate face acest lucru doar în momentul în care pomii sunt sănătoși și tot ce rămâne toamna jos, la bază, atunci putem aduna și transforma toate acele părți vegetale în compost. Dar în momentul în care vă confruntați, exact cum am confruntat și eu aici, cu o adevărată problemă datorită bolilor, dăunătorilor și nu numai, este indicat să distrugeți absolut tot ce strângeți în momentul în care cosiți. Gata, domnule, am terminat și de cosit. Arată bine, pot spune. Mergi în papuci de casă pe aici. Mai trebuie să greblăm, dar nu mai avem timp astăzi, o să greblăm mâine. Aici este zona unde o să plantez pomi în primăvară. Din păcate, în această toamnă nu am avut timp să plantez. O să vin cu forțe proaspete în această livadă. Dar pe tot timpul iernii o să facem gropile, o să avem destul de lucru, așa că nu ne uităm de lipsă de ocupație, lipsă de activitate, mai bine spus. Și priviți cum arată și acești pomișori. Am mai scăpat de licheni. Vă dați seama că am făcut periodic tratamente cu mai multe substanțe, fie ele fungice, fie ele insecticide, care au ajutat ținerea pe loc și eliminarea anumitor dăunători și nu în ultimul rând bolile care deja le-am luat la pachet odată cu acești pomișori. Le-am mai stopat, le-am mai oprit, le-am mai, pot spune, eliminat din acești pomi. Arată bine. Nu mai avem nici foarte mulți licheni. În această activitate pe care eu am făcut-o astăzi, am fost ajutat de câte o motocositoare. Mai mult decât bună. Nu este ceva wow. Dar să știți că pentru o gospodărie este mai mult decât suficient. Este vorba de această motocositoare. Un DAC 210. Aici este prețul, am cumpărat-o acum ceva timp și să știți că chiar și-a făcut treaba. Am folosit un disc, deoarece prin această lucrare am vrut să și elimin o parte din tot ce a dat lăstar noi din măceși, gherghini, curpeni, eu știu, muri. Și arată bine, nu? Eu zic că arată destul de bine. Și aici o să plantez. Aici în față am defrișat pentru
construcția care o să vină. O să mai vină o construcție în zona aceasta. Pomișorii au avut creșteri destul de viguroase, pot spune, ceea ce mă face din ce în ce mai optimist, pentru că o să salvez mulți dintre ei și o să-i redau pe rod. Am avut și ceva fructe. Aici avem câteva mere care au rămas, vă dați seama, pe jos, stricate. Ia priviți. Multe dintre ele au înghețat, ceea ce arată că nu am muncit degeaba un an. Am și cules câteva. Nu au fost foarte multe, dar mulțumitor. Și oameni buni, pe lângă aceste mici intervenții pe care le-am făcut eu, adică o coasă, eliminarea anumitor bălării și anumitor creșteri de vegetație din jurul tulpinilor, mai sunt câteva mici lucrări care le putem face prin livezi. Eu știu, fiecare face ce dorește, cum dorește, dar haideți să vă spun în câteva cuvinte cam ce ar mai trebui făcut în prag de iarnă, la sfârșitul toamnei, acum când ne pregătim de venirea iernii. Haideți să stăm de vorbă. Eu sunt Daniel, omul care cosește iarna. Să știți că este și nebunie, dar multă pasiune, credeți-mă. Nu puteam să-l las pomii să înierneze, așa cum i-ați văzut dumneavoastră în imaginile de mai devreme. Adică să fie foarte multă vegetație în jurul tulpinei, la bază, fructe care au căzut stricate, plus frunza care a căzut la fel, deci totul pus cap la cap trebuia eliminat, pentru că eu odată când am cumpărat această livadă, am cumpărat-o la pachet cu toate bolile și dăunătorii din lume, pot spune. O parte dintre ei am reușit să-i elimin, o parte dintre ei am început să evit să mai apară, plus bolile le-am stopat, le-am ținut deoparte și sper ca pe viitor din ce în ce să fie mai bine. Ați văzut câteva locuri unde sunt hotărât să vin cu forțe proaspete în livadă, adică să plantez, să-i vorba de vreo, nu știu, 100 și ceva de pomi, 150 de pomi, dar o să fac în primăvară pentru că pur și simplu nu mai fac față la cât am de lucru. Nu că sunt zgârcit, pentru că câteva comentarii puțin mai acide și care vin în general de la persoanele de sex feminin, au spus, ba, păi ești zgârcit, ești omul banului. Nu sunt zgârcit. Cei care mă cunoașteți bine ce fel de om sunt. Dar problema e că nu mai găsești oameni ca să te ajute la treabă. Și pe cei care îi găsești, nu îi găsești atunci când dorești tu. Sunt multe de discutat în acest subiect, dar este cineva care susține acest stat degeaba și nu vreau să intru, că mi s-a luat în ultimul timp de tot ce văd și mai bine mă abțin. Oameni buni, ce mai trebuie făcut pe lângă aceste mici lucrări pe care le-ați văzut că le-am făcut eu, când vorbim despre o livadă, despre o grădină sau câțiva pomișori pe care avem noi plantați, nu știu, undeva acolo acasă. În afară de faptul că trebuie toată vegetația eliminată de lângă tulpină de la bază, mai sunt și alte mici lucrări pe care să le luați în calcul în momentul când vreți să aveți niște pomi sănătoși. Prima, v-am spus, este această eliminare a vegetației și a resturilor vegetale care sunt în jurul pomului la bază. Le ardem, le stocăm pentru compost când pomișorii sunt sănătoși și nu avem probleme de acest gen, sau evităm pe cât posibil să folosim acel compost în zone unde avem pomișorii propriu-ziși. Adică putem folosi compostul undeva la legume, la altceva, când știm că pomii au avut ceva probleme. Nu-l mai folosim în jurul pomului. Preferabil este un gunoi de grajd sau ceva complexe chimice, pentru că doar așa putem ajuta pomișorul să aibă putere să rodească și mai mult, dar și fructele să fie de o mai bună calitate. Altă problemă care ar trebui luată în calcul este eliminarea anumitor părți din pom. Deci, atenție, subliniez, nu curățăm pomii, nu. Eliminăm crengi care sunt uscate, care din N motive s-au rupt. Adică am rupt noi crenguța când am cules fructele sau a bătut vântul sau a fost prea grea, mă rog. Trebuie eliminate, pentru că în zonele unde sunt acele crăpături unde s-a făcut ruptura crengii, acolo la fel dăunătorii încep și stau și își formează mici colonii și vor influența direct chiar și fructele, dar și pomișorul și buna creștere a lui.
Oameni buni, o altă problemă care trebuie să o luați în calcul sunt tratamentele. Am lăsat așa mai deoparte acest lucru pentru că mulți dintre dumneavoastră aplicați tratamente la intrarea în repausul vegetativ al pomilor, substanțe cuprice și uleiuri horticole. Mulți dintre dumneavoastră preferați doar să faceți o văruire a tulpinii pomului pentru a proteja odată scoarța și a elimina prin dezinfectare sau pur și simplu în asfixiere acele ouă și acei dăunători care sunt pitiți bine, vizibil sau vă dați seama, nu mereu îi și vedem dăunătorii și ouăle pe sub scoarța și în crevasele făcute în scoarță. Aici fiecare face cum dorește. Este indicat, dacă se poate, chiar și un tratament cu un cupric, apoi la o perioadă de timp dăm un ulei și facem și o văruire, sau putem opta pentru un cocktail. Au apărut tot felul de pachete în care primiți și insecticidul și fungicidul la pachet și faceți decât un singur tratament și atunci este mult mai indicat. O altă problemă pe care ar trebui să o luați în calcul este eliminarea tuturor fructelor care au rămas în coroana pomului, pentru că acele fructe n-au rămas degeaba acolo, au rămas fie că au avut o problemă, s-au mumificat din cauza unor boli, fie pur și simplu au rămas prinse prin anumite crengi sau, de ce nu, chiar au fost lăsate cu un scop, cum zicem noi oamenii, să aibă și păsărele ce să mănânce. Trebuie date jos, pentru că acolo păstrăm zona sensibilă pentru bolile care pot să apară, chiar și dăunătorii, în următorul an, pentru că avem o zonă sensibilă și acele boli, odată cu fructul care va intra în putrefacție, nu face nimic decât să afecteze zonal și după aceea să migreze stânga-dreapta și în lateral în tot coronamentul pomului. Oameni buni, altă problemă care o puteți lua în calcul în cazul în care aveți pomișori este săpatul. Săpatul pomului se face opțional când avem mai puțin. Sau, de ce nu, chiar cum am și eu aici, nu știu, multe sute. Dar să știți că eu, din punctul meu de vedere, aș lăsa pomișorul nesăpat în această perioadă, pentru că ce se întâmplă? Odată cu săparea pomișorului, noi creăm posibilitatea perfectă a dăunătorilor să intre puțin mai în adâncime, mai înspre rădăcină. Așa că eu, din punctul meu de vedere, o săpare a pomului ar fi indicată primăvara. Chiar și toamna, în anumite cazuri, dar primăvara, pentru că atunci noi, prin săpare, stricăm culcușul tuturor dăunătorilor care sunt acolo la bază. Și, eliminându-i prin săpare, facem un lucru extraordinar de bun. Acum, părerea mea este, dacă aveți, să puneți un gunoi de grajd sau ceva ce aveți dumneavoastră îngrășământ la îndemână, puteți opta și pentru un complex chimic și, odată cu trecerea iernii, prin umiditatea care se va forma, zăpadă, ploaie, toate resursele vin și or să ajute rădăcinile pentru a dezvolta și a oferi pomului resursele necesare pentru fructificare și pentru a crea mediul perfect, a dezvolta, mai bine spus, mediul perfect pentru susținerea tuturor fructelor și dezvoltarea lor în condiții optime. Puteți lua în calcul și aplicarea la nevoie a anumitor tratamente, le pot spune eu, manuale. Poate cineva o să zică, bă, ăsta deja a luat o parătură. Nu. Sunt tratamente. Ce se întâmplă? Exact cum vedeți în spatele meu, sunt acești pomi care, în urma aplicării tratamentelor pe scoarță, haideți să vă arăt mai de aproape. Ia priviți. Deci, în urma tratamentului, scoarța începe să se desfacă. Observați, ia priviți. Deci bucăți întregi.
se desface. Așa că, dacă aveți posibilitatea, cu ceva, să nu răniți pomul, puteți lua toate aceste părți care se desfac după tulpina pomului. Sunt părți bolnave, sunt părți care au fost afectate de anumite boli, chiar și locul unde au intrat dăunători. Deci, dumneavoastră, dacă faceți acest lucru, faceți un lucru extraordinar de bun, pentru că odată stricați absolut mediul în care dăunătorii se dezvoltă și își depun ouăle, dar, atenție mare, acest lucru puteți să-l faceți și după aceea neapărat să faceți un tratament. Pentru că, sigur, prin pulverizarea unor insecticide, vă asigur, nu sigur, vă asigur că dăunătorii or să dispare complet. V-am spus câteva lucruri pe care le puteți lua în calcul în cazul în care vreți să aveți niște pomi sănătoși, niște pomi viguroși, niște fructe și gust, dar arată și într-un anumit fel. Și dacă le punem toate puse cap la cap, ar trebui să avem rezultatele așteptate. Nu mereu și reușim, dar să știți că perseverența face diferența. Un pic și de rimă. Buni, cam atât am avut de spus. Sunt Daniel, merg acasă, deja se lasă frigul, este aproape penserat. Mâine strângem fânul, așa că trebuie să ne odihnim, să avem putere ca și ziua următoare, dacă ne ajută Dumnezeu și suntem sănătoși, să facem măcar la fel de multă treabă cât am făcut și astăzi. Numai bine vă doresc!